dimineața! Bună dimineața, dragilor! Liza Savo și Gabriel Fereșteanu din nou cu capul în zori aici pe TVR1. Sper că v-ați trezit, da? Noi ne-am trezit, Fereșteanu? Greu astăzi, în această dimineață, ca să fim sinceri. A fost greu cu trezirea. Așa. Dar suntem aici și gata, noi suntem fresh. Marți? Marți 10 noiembrie, zi istorică. Astăzi ziua mondială a științei pentru pace și dezvoltare. One Piece. Cum spuneai tu, ce-ți dorești în lumea asta? Chiar e important să fie pace. Așa. Să nu mă faci sensibil de la acest moment, că nu e cazul. Așa. Da. Vreau să-ți mai spun și că astăzi, marți fiind, da, se spune în popor că avem 3 ceasurele. Dar ce crezi? Da. Nu. Cu noi sunt 3 ceasuri bune. Ceasul de la 7, de la 8 și de la 9, 3 ceasuri bune. Cu noi să rămâneți. Tot astăzi sărbătorim ziua brioșelor cu vanilie. Și v-am pregătit o surpriză, dar dacă avem timp, vedem. Mai târziu, cine știe, vedem. Avem o surpriză dulce, ca să spunem așa. Tot astăzi sărbătorim... Atenție, Fereșteanu, forget me not. Ziua nu mă uita. Ziua în care nu trebuie să ne uitați, vă rugăm. Ziua în care vrem să fim memorabili. Ziua aceasta marchează întoarcerea acasă soldaților americani din primul război mondial. Iar în 1951 a fost efectuată prima convorbire telefonică la distanță, fără să fie de nevoie de asistența unui operator. Alo? Alo? Alo, ți-am spus să... Alo, Liza? Să spun? Da? Da, te-am sunat să-ți spun, da. Ce? Că sunt voinic. Eu îți spun că în 1970 Marele Zid chinezesc a devenit obiectiv turistic, iar în 1898 Biblioteca Națională a României a devenit bibliotecă publică pentru cercetători. Și tot astăzi, doamnelor și domnilor, este ziua surorii mele, adică varianta a mea, dar pe blond. Da, pe blond. La mulți ani, Clara, la mulți ani. Și e sora ta preferată, cum da, e poezia. Să știți că din familia asta, n-ați cunoscut-o deocamdată pe Clara, dar este varianta mai bună a Lizei. Ai auzit, Angie? Bună dimineața, Angie! Bună dimineața, mi se pare foarte rău ce ai spus. La mulți ani, sora lui Liza. Cred că amândouă sunteți fenomenale, chiar dacă nu te cunosc. Da, e una pe încredere. N-are cum să fie, dacă ea e fenomenal, n-are cum să fie sora sa altfel. Cu toții suntem fenomenale aici la Buca Punzori. Cu toții suntem fenomenale în general. Exact. Generalmente, toți avem ceva fenomenal în noi. Astăzi e probabil de ziua surorii tale să fac cele mai bune paste pe care le-ați mâncat în toată viața voastră. Cu pastele astea, să știți că am câștigat competiții mari și așa. Astăzi o să fac niște tagliatele. Așa. Cu creveți, nuci, roșișerii și rucola. În spaniolă cum le spunem? Tallarines. Tallarines. M-a corectat ieri și de asta am știut că e altceva. că nu se spune așa, da. Și modul tot așa, e foarte un mod ușor de preparare, doar sunt niște trucuri, să pui niște ingrediente înainte decât celelalte și... Da, miroase a creveți într-un mare da. Când o să aveți o țară de vreme, vă explic și cum se fac aceste tagliatele sau dacă vreți, vi le explic acum cum se fac. Să știi că mai... Rapid? Mai nimerit, da. Pe lângă faptul că o să fierbem pastele, întotdeauna punem 2 foi de dafin, sare și un pic de ulei și apoi facem un sos. Prima dată prăjim puțin usturoi și nucile. Le dăm doar o față să nu se prăjească niciodată foarte tare pentru că se amărăsc. Le scoatem, apoi începem cu creveții pe care îi decorticăm înainte și capul îl lăsăm în tigaie și îl apăsăm ca să iasă sucul, să nu uităm că întotdeauna savorul îi în capul de la creveți. Facem, mestecăm de câteva ori. Eu modul de preparare, revenim Ai văzut? Nu m-am mai întrebat. Dacă mă mai aveam un pic. Daniel e foarte poftice, știi deja de ieri treaba asta. Așa că vreau să-i spunem bună dimineața. Știu că ai pregătit și astăzi știrile. Neața, eu v-am zis că vin pentru mâncare, dar voi mă primiți pentru știri. Hai să urmărim. Primele știri ale dimineții, dar mai avem, revin la fix, până atunci, Gabi, Liza. Mulțumim, hello, Daniel. Bună! Bună, Daniel! Tu o să vii după mâncare, știu eu. M-ați prins, da. Te-am prins, gata. L-am prins. Cum uita? Și cafea. Și cafea este Danica. Cafea e... Marți 10 noiembrie ne-am gândit că astăzi este încă o zi frumoasă de a fi recunoscători. Fereșteanu?
Și suntem recunoscători și vă rog, fiți atenți la motivele recunoștinței, pentru că vă spuneam eu, dacă vă mai amintiți ieri, că s-ar putea să avem un concurs cu vouchere de cumpărături în valoare de 200 de lei în fiecare oră. Dacă veți răspunde 200 de lei în fiecare oră. Dacă veți răspunde corect la o întrebare și ziceam, poate sunteți foarte atenți la aceste motive, Liza. Mai ales, da, Încep eu? Ia, da. Eu, evident că sunt recunoscătoare pentru sora mea, Clara mea, este ziua ei, așa cum am spus și la începutul emisiunii, 10 noiembrie, mulțumesc mama, mulțumesc tata pentru că mi-ați dat cea mai bună prietenă din lume. O să scriu așa pentru sora mea, da? Wow, ce frumos! Ce frumos! Sora mea, Maria Clara. Maria Clara are și nume frumos. E, da, nu ca mine. Sora mea. Se vede? Da. Da? Clara, în paranteză. Așa, Fereșteanu, șut! Astăzi mi-am dat seama că era foarte frig afară când am plecat. Da. Și sunt recunoscător pentru mașină, pentru mașina mea. Pentru încălzirea termică? Pentru încălzirea din scaune, mai precis. Ok, încălzire, scaune, vrei ești să scriu? Ești boier? Căldura din scaune. Ești boier, Fere, ce să mai și spun? Da. Alții n-au nici mașină, tu ai și încălzire. Alții n-au căldură în case. Adică păi să știi că poți să fii mulțumit. Păi chiar sunt recunoscător, nu doar mulțumit. Bravo. Vedeți? Da. Asta înseamnă să fiți modești. Da. Na. Încălzirea în scaune. Și Angie, tu pentru ce ești recunoscătoare? Eu empatizez cu Lisa. Cu Lisa? Pentru că eu am cele mai frumoase surori și mai bune de pe pământul ăsta. Prima dată empatizez și sunt recunoscătoare pentru că există surorile mele și pentru că le iubesc și pentru că ele întotdeauna m-au iubit și m-au acceptat așa cum sunt eu. Da. Și întotdeauna m-au susținut orice nebunie am făcut pe pământul ăsta. Mm-hmm. Le iubesc pe Nico și pe Cristina. Auzi, se mai fac dedicații la televizor? Nu. Se fac acum. De la mine pentru voi! Pentru dedicare, cu dedicație, da? Pentru Nico și... Nico și Cristina. Nico și Cristina. Te aștept să scrii asta ca să vii să anunțăm ce avem noi de anunțat, pentru poți că vă spun. Ceva. Poți să scrii Nico și Cu. E în regulă. Dacă... Nico și Chris. Chris, uite, fii atent, te-a ajutat. Vezi? Da. Și vino, că avem ceva de spus repede. Avem concurs, fraților. În acest moment, îi mulțumim tare mult partenerul nostru Ocean. În fiecare oră din acest moment vom da 200 de lei în vouchere de cumpărături primului care va suna și va răspunde corect la o întrebare simplă din emisiunea noastră. Voucherul este se poate folosi în cadrul supermarketului dacă l-ai în oraș, iar dacă nu, vom activa voucherul de cumpărături online. Mare atenție la tabla recunoștinței, că cine știe, poate vă întrebăm ceva din ce scrie pe ea. Numărul de telefon este afișat pe ecran, dar îl spunem și noi, l-am notat, da? 021-319-9248. Am zis bine? Da. Da, da. Mulțumesc. Să lansăm întrebarea, Fereșteanu? Da. Am emoții. Întrebarea pentru a oferi un voucher în valoare de 200 de lei pentru cumpărături. Așa, este. Este... Care este motivul pentru care Liza este recunoscătoare astăzi? Vă dau un indiciu. E mai mare decât mine, este ziua ei astăzi, o cheamă Maria Clara și e rudă cu mine. E de rang întâi. Noi așteptăm telefoanele pentru a putea intra în direct. Eu, sincer, sunt foarte încântat să aud pentru prima oară pe cei care își încep dimineața cu noi. Nu cred că e Bianca aceea pentru care ești recunoscătoare, nu? Ba, sunt și pentru ea. Sună Bianca, uitați-vă la ea. Sună? Sunt și pentru Bianca recunoscătoare. Dar mai mult pentru sora mea. Alo, Bianca, ne auzi? Alo, Bianca, ești în direct cu noi. Nu poți participa, ne pare rău. Să nu facem mânărie, totuși. Te ascultăm, Bianca. Bună dimineața. În București, astăzi vremea se va menține închisă, cu ceață și trecător burniță. Vântul va sufla moderat, iar temperatura maximă va fi de 12 grade. Din păcate, și în țară vremea va fi în general închisă, cu ceață, mai ales în zonele joase, izolat prezent în cea mai mare parte a zilei. Trecător se vor semnala ploi slabe sau burniță în exteriorul arcului carpatic și pe suprafețe mai mici în rest. Vântul va sufla slab până la moderat, cu unele intensificări în sudul Banatului și pe litoral. Chiar dacă astăzi veștile nu sunt așa de bune, rămânem optimiști, ne apropiem de sărbători! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way! Ce mi-aș fi dorit să am și eu voce. Nu vă supărați, o să avem brăduleți de Crăciun. Avem, o să avem. Da, vale. Ce este mai important? Bianca, Angie, Fereșteanu? Sabo! Primul telefon!
telefonul direct cu capul în Dori. Spunem bună dimineața Didei din Tulcea. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Săruți mâinile! V-ați trezit, da? Dar cum să nu vă urmăresc de la ora 7 fără 5? Ceau, Dida! Mulțumim! Cafeluța am băut-o, doamna Dida? Nu, cu voi o. Așa! Să rămână! Doamne, ce mă bucur atât de mult că sunteți în direct cu noi și că ne auzim pentru prima oară. Bănesc că ne-am mai băut cafeluța împreună, nu? Da, cum să nu? Sunteți pregătită? Da! Da? Ok. Urmează să vă adresăm o întrebare pentru a câștiga un voucher în valoare de 200 de lei pe care să-l folosiți la cumpărături. Vrem să-l dăm. Hai. Întrebarea este, care este motivul de recunoștință al Lizei? Pentru sora ei. Bine! Ce, a fost greu, nu? A fost foarte ușor. Normal, cum să... Trebuie doar să ne urmăriți. Exact, doamna Dida. Felicitări, doamna Dida, vă trimit un pupic dacă rămâi, Răzvan. Vreau să-i trimit un pupic. Vrem să-i trimitem niște pupici de aici. Vă pupăm tare, mulțumim mult de telefon. Și rămâneți cu în telefon cu ai noștri colegi, da? Și rămâneți cu ochii pe TVR1 pentru că mai avem surprize pentru dumneavoastră. În fiecare oră, începând din acest moment, vom da voucher în valoare de 200 de lei pentru cumpărături în supermarketul. Oră? În fiecare oră, da, tot ce aveți de făcut să rămâneți cu noi. Sună! Mama ta n-are, nu. Mama n-are voie? Nu, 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 nu. Păi mama e rudă cu mine? Doamne! Mama e altă casă. Nu, păi, nu, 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 nu e. Mai ai și zis că e mama ta, nu mai. Nu mai suna mama. Nu mai deci. Hai să vedem cu cine ne luăm micul dejun în dimineața asta. Cu cine ne luăm? Cu niște ființe înalte, așa. Înalte? Da, să văd dacă ziceți. Picioarele au lungi? Da, din Kenya vin ele. Limba? Au picioare scurte, dar gâtul înalt, așa. Oh. Hai să vedem filmulețul. Aveam speranțe. Da. Aveți speranțe. Degeaba. Ia nu cu masai. Da. Uite, uite imagini, chiar în momentul acesta. Wow. Băi. Deci cum ar fi să te trezești la hotel dimineața cu niște musafiri de genul. Doamne, are capul mai mare decât... Nu mă sârăvă, dar vreodată vreo limbă, o girafă. Când nu. Îți dă o limbă, ți-o dă de la un metru, tio. Te olinzi pe toată fața. Ok, deci... Dar știi ce mi se pare tare? Că nu le îngrădește nimeni să pentru nu că intre sunt în restaurant. Cred că-s de agrement, adică sunt special, special amenajate, probabil. Da, și probabil. Sunt habitatul lor. Da. Ferește, nu te duc în Kenya să luăm micul dejun cu girafele, nu vrei? Eu vreau să mănânc până la urmă. Stai seama, dai și tu un ban, îți mănânci micul dejun și vine girafa. Te scuipă mult și te ling mult de girafele, te omoară. Te și scuipă, ți-a și mâncarea. Am pățit. Te și scuipă girafa, ți-a și mâncarea și dai și un ban. Da. Și bănesc că e și scump. Da, sunt frumoase. Da. Sunt frumoase. Da, sunt frumoase. Ce să faci? Vă dați seama că eu în acea vacanță aș fi absolut în depresie. Necăjit cel puțin. Nu o să stai numai în jurul girafelor și uite, ca să nu te necăjești destul. Vă spuneam la începutul emisiunii că astăzi este Ziua Internațională a Brioșelor cu vanilie. Vanilia. Și am găsit pe internet, Fereșteanu și cu mine, cum se mănâncă o brioșă corect. Ești pregătit, Angie? Chiar nu știu. Uite, vezi, te învățăm și noi ceva. Te rog, numai tu. Mă rog. Practic, când am descoperit acest lucru, viața noastră a devenit alta. Ne-am schimbat viața. Cred că toată lumea mănâncă această brioșă începând de aici. Ei bine, viața dumneavoastră se va schimba fix din acest moment. Mănânc eu și povestești tu sau vrei invers? Hai să vedem. Haideți să vedem. Da? Te las pe tine, ca să nu ziceți că nu-s și darnic. Aș putea să fac și eu practică? Da, poftim. Da, desfă-mi deci, că eu nu. Întâi de toate, Fereșteanu. După. Povestește, uită-te frumos acolo. Fii voiceover. Liza, în acest moment, haideți, vă rog frumos, stai puțin să mă ridic. Întâi se dă acest plastic jos. Da, avem acest ambalaj pe care îl îndepărtăm cu încredere. Cu fermitate. Am reușit. Ai reușit, bravo, felicitări. Mulțumesc. Bun, se întoarce această brioșă cu, așa, în sus. Invers. Da, invers. Invers avem întoarsă această brioșă. Și începem a mânca. Vezi invers. Poate... Invers, da. De ce credeți că... Și o bași pe tătea în gură? Nu? Da. Așa, întreagă? Da. Nu. Așa, cât poți tu de mult. A început. Uite că Angie mănâncă bine. Exact. Când ajungeți în acest punct, vă bucurați de gustul sau el savor, cum ar spune Angie, al brioșei.
și rămâneți cu partea superioară, dacă vreți, a acestui desert, pe care o puteți înmuia în pălăriuța. Bravo, că bine ai zis. Pălăriuța acestui desert pe care o puteți înmuia în lapte. Și așa se mănâncă corect o brioșă. Viața dumneavoastră a devenit alta, după deci, cum vă spuneam. Rămâne așa. Cum? Ce ai spus? Așa, rămâne așa. Da. E bună? Da, vezi? Da. Săracu. Ce să zic? Creștinești la dietă, se vede. Da, am intrat la dietă. Băia, Doamne, cât devotament, câtă determinare, bravo. Mulțumesc, mulțumesc. Bravo. Practic, așa se mănâncă brioșa în mod corect. De când am descoperit asta, am zis că trebuie să vă arătăm, trebuie să împărtășim la buenissima. Această oră. Bunisima. Belisima, buenisima. Buenissima. Merg să alerg pe un stadion și astăzi, pentru că sunt la dietă. Și, Dorin, hai România! Hai, Dorin! Unde ești, Dorin? Dorin! Gata. Bună dimineața, Dorin! Ia să te auzim, să te vedem! Pe unde ești tu astăzi? Salutare, salutare, salutare frumoșii mei! V-am promis turul arenelor pentru Euro 2020. Toate erau promise pentru a fi livrate de-a gata de autorități, de Compania Națională de Investiții încă din luna mai, apoi august, apoi septembrie, apoi octombrie, cu excepția arenei Rapidului, trebuie să spun. Ei bine, ca o critică, dacă vreți, din partea mea de jurnalist sportiv de vreo 25 de ani încoace, nici acum nu sunt gata. Sigur că 90% sau mai bine de 90% din arena din Ghencea, că aici suntem pe noul stadion Steaua, în fața noului stadion Steaua, este în stadiu de rezolvare, practic 90% este făcut cumva, dar nu este gata, că na, mai sunt zonele limitrofe. Avem și fotografii de la Compania Națională de Investiții pe care le difuzăm pe ecran, fraților. De asemenea, trebuie să spun că nu ne este permis accesul în incintă din motive lesne de înțeles decât în cadrul unor vizite organizate, dar cert este că se lucrează. Practic s-au montat o mare parte dintre scaune, se fac reglaje și s-a trecut la finisajele interioare și acestea trebuie să recunoaștem că în mare parte sunt aproape gata. Apoi toaletarea exterioară, pentru că într-adevăr spațiul arată jalnic și este firesc să fie așa. Ca o estimare personală, dincolo de orice fel de pronosticuri oficiale, îndrăznesc să spun că proiectul va fi livrat Ministerului Apărării Naționale, respectiv Clubului Sportiv al Armatei. Pozele arată într-adevăr superb. Vedeți cu toții, sunt marca Compania Națională de Investiții. Proiectul va fi livrat, însă realist vorbind, cred că la începutul anului viitor, când se vor putea organiza pe el competiții. Euro 2020, așa este denumirea oficială a competiției, chiar dacă se va disputa în 2021, va avea 3 meciuri la București în grupele competiției și încă un meci pe Arena Națională. Toate sunt, de fapt, pe Arena Națională în optimile de finală. Echipele calificate, printre ele nu se află și România, se știe că am pierdut barajul cu Islanda. Echipele calificate urmând a se antrena pe Ghencea și pe Arcul de Triunf, poate și pe Arena Rapidului, care sigur va fi terminată până atunci. Aproape 95 de milioane de euro, 94.672.000 este costul acestei construcții, o capacitate de peste 31.000 de locuri, mai precis 31.254, și evident o arenă cu o suprafață de joc ceva mai mică decât gazonată, decât cea de pe Giulești. Acolo era 120 pe 80 de metri, aici sunt 105 metri pe 68. Gazonul natural este ranforsat sintetic, este dotat cu degivrare, cu drenaj, cu sistem de irigație și încălzire pentru sezonul de iarnă. 4 stele după normele UEFA, accesibil așadar pentru Liga Campionilor și pentru competiții sportive de cel mai înalt nivel. Spații de cazare, de asemenea, pentru sportivi, sunt 48 de locuri, 24 de camere, restaurant, muzeu al Clubului Sportiv al Armatei,
Steaua a nu se confunda cu FCSB și de asemenea există și spații VIP, loje și parcare, săli de forță, punct medical de prim ajutor, zonă de presă și skybox în partea superioară a tribunei întâi, care este undeva în stânga mea. Așadar, avem și avem tot ce ne trebuie, vorba unui clasic în viață în materie de sport. Este de fapt un centru sportiv, partea unui centru sportiv, probabil, cred eu, după știința mea, cel mai important pe care l-are România, dacă stăm să ne gândim și la sălile aferente din cadrul CSA, din cadrul Clubului Sportiv al Armatei aici în Ghencea. Așteptăm însă inaugurarea, că la noi inaugurările sunt mai greu de făcut, de promis ni se promit și se fac lucruri frumoase, trebuie să subliniem asta, însă întârzierile sunt la ordinea zilei. Hai România, prieteni! Hai România! O vedea și mâine unde mergem și poimine, pentru că turul trebuie să-l facem. Dragii mei, aveți legătură. Hai, Dorin, am primit legătură, hai România. Noi nu întârziem să primim legătura, să știi. Și ne-am și modernizat și suntem și în timp. Oh. Și mai știu pe cineva. Aolo, Doamne, astăzi este minunată. Arată supervistă părul într-un fel. Și este și îmbrăcată frumos și îi voi dărui această brioșă. Iartă-mă. Ce? Este superbă în fiecare zi. Nu știu, dar astăzi e miau. Astăzi e miau. Ai tu o mișcare cu care te-ai consacrat, Mădălina, bună dimineața. Adică cea cu picioarele? Da. Nu se poate. Astăzi nu, dar pe aia cu miau poate. Data viitoare. Miau? Nimic? A, nu, asta pot să fac. Mulțumim. Altceva. Ce zic, astrele? Să știi că zic de bine. Soarele face astăzi un aspect benefic cu planeta viselor și a misterelor, Neptun, aflat în retrogradare în zodia Pești. Acest context sporește imaginația și creativitatea, simțul artistic, intuiția, blândețea, dar și iluziile și capacitatea de a idealiza. Totul însă vine în doza necesară, pentru că Luna, planeta emoțiilor, se află în Fecioară și de acolo ne insuflă un puternic simț practic. Haideți să vedem pe scurt ce fac zodiile astăzi, iar în următoarea oră revin cu mai multe detalii. Berbecii au inspirație financiară, taurii se pot îndrăgosti, iar gemenii caută liniștea interioară. Racii se eliberează de constrângeri, leii prind încredere în ei înșiși, iar fecioarele pot avea deja vuri. Balanțele au mai multă energie, scorpionii au abordări practice, iar săgetătorii se pun în valoare prin sobrietate. Capricornii se dedică proiectelor personale, vărsătorii rezolvă o situație legată de acte, iar peștii sunt mai visători. Atât pentru prima oră, dragii mei. Dar, dragii mei, revin ora viitoare cu mai multe detalii. Uite, ca să simt... Stai un pic, îi dai un cupcake. Da. Bravo. No, m-ai văzut mai slăbuț, așa, și te-ai gândit. Cum te-ai uitat la brioșele noastre? Așa, cu balet. Balet. Da, bine, bine zis, cu sarcini. Da, bine. Da. Balei tu, că n-are și toate cele. Ești tot dulce, ți-am spus și ieri. Și eu nu, sau? Și tu. Nu, dar ieri Mădălina. Ieri Mădălina s-a îndrăgostit de mine, nu-i așa? Da. Da. Până și pe Instagram mi-a scris, bă, dar ești și noi ne-am sexy. A zis că sunt bombă. Bombă. Asta e vorba noastră, da. A, bun sau bom? Bombă. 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 Da. Așa, cu B mare. Cu N mare. Bombă. Fereșteanu, wake up, că este marți. Wake up. Și ce se întâmplă marțea? Ce sunt? Marțea ta e greața. Mădălina, te rog frumos să spui mie de ce nu dormi de câteva nopți. E ceva cu planetele, s-o aliniați, s-o desaliniați? Păi, uite, vezi, Neptun, planeta viselor, este energizată de soare. Aoleo, deci nu dormi zilele astea, fraților. Da, astăzi e aspectul format perfect și începe ușor. Azi e treaba bună? Azi ne vedem la somn. Te rog. Astăzi ne vedem, cum spuneam mai devreme, marți, ce înseamnă ziua de marți în popor? Mai marți, trei ceasurele. Trei ceasurile. De unde vine? Păi uite, tocmai asta. Tocmai asta facem. Acum îți spunem câteva superstiții pe care le-am găsit noi marți. Trei ceasurile, v-am spus de la început astăzi, nu cu trei ceasurile. Dacă sunteți cu capul în zor, trei ceasuri bune. La 7, la 8 și la 9, pentru că dăm și premii. 200 de lei în fiecare oră. Da, am auzit de noi. Bine stăm. Bine. Și ne-am gândit să vă spunem câteva lucruri pe care să nu le faceți astăzi, conform superstițiilor din poporul nostru, drag, poporul român. Și am găsit așa. Marțea, măi, nu se începe nimic pentru că... Nu sfârșești bine acel ceva. Nu. Deci nu începe să gătești, adică nu e. Se zice asta, înseamnă că marțea trebuie să stăm cu mâinile în sâni. E posibil și asta. Ia uite, tot marțea, tot poporul spune că nu ne logodim.
A, nu te casezi, nu... Și uitați-vă, și fixați, aveam ocazia. Nu mă țină să vă zic o treabă, deci înseamnă că și asta e un proverb. Eu am descoperit de-a lungul vremii că proverbele, nu doar într-o țară, sunt aceleași proverbe în toate țările. În Spania se zice, martes nu te cases, nu te embarques. Nu te marți, nu te căsători și nu te duci într-o călătorie. Și în spaniolă e la fel, tio. Uite, tot ai tio, dar ce înseamnă tio? Că ăsta e nou. Domnule, nu e unchi? Omule, și unchi este. Dacă îți spui tio, tia, e băiete, fată, domnule. Tio, bale, tio. Bale, un fel de, ce zici, frate? Da, așa cumva, așa. Bale, tio, asta urma. Marți, trei ceasurile, superstiții, în continuare, nu te muta marți niciodată, că nu e bine. Aoleu, poate scade, da, doamne, se rupe mobila, cine știe ce se întâmplă. Voi credeți că e așa? Da. Nu. De ce nu să credem? Eu vă spun sincer, sunt superstițios, dar parcă astea de marți nu le cred chiar pe toate. Să vă zic o treabă, marți nu poți să faci nimica, vineri nu, că e sfârșit de săptămână, lunea, că nu poți, că ești obosit, când să mai faci și treburi? Miercuri. Cât să mai fac? Vrea și ea să zică vrea ceva. Vrea să zică și mă de ceva. Să știți cu minte, să știți că marțea e ziua planetei Marte, care e planeta acțiunii. Și un sfat, niciodată nu te operezi marțea. Cum? Nu, nu te operezi marțea, nu. O, pentru că și dacă este... e urgență, ce facem? Nu, urgențele nu se iau. Dacă e urgență, te operezi nu se discută. Dar marți nu. Spui, ok, auzi, dar marți nu. Doctorul. Stați, nu mă operați, mâine, vă rog frumos. Stați, că-i marți. Nici nu naști marți. Măi, dacă vine sorocul acum... Deci stați puțin, vreau să vă spun ceva, ascultați-mă o secundă. Sunt născut marți, vi se pare că nu-mi e bine? Nu, tu ești o excepție. Nu sunt o excepție, vreau doar să spun că nu s-au confirmat multe dintre superstițiile pe care le-am citit. Apropo de ziua de marți, chiar dacă am câteva superstiții, mi se pare că asta cu marți nu se potrivesc. Auzi, ci că poporul mai spune, când cumperi vreo haină nouă faină, să nu o iei cu tine marți la purtare, să nu o porți. Nu, deci nu marți. Doamne, dacă mă apuc să ții minte atâtea trepci de marți, nu mai fac nimic ca marți, vă spun eu. Marțea nu se coase, nu se toarce, pentru că vine... Miercurea. Nu, marțole! Marțole! Marțole, ești acolo? Oh, ne arată Răzvanul obrazul, de ce ne face marțole? Ce faci? Ești pe Instagram și pe Facebook, nu? Exact. Marțolea. El vine cu veștile bune. Ia uite-l. Dar de când ești tu marțolea, Răzvan? De azi. De marți, auzi? Da. Ați văzut cum e? Parcă ar fi în chip frumos, dar nu e. Are și coarnele cu el. Ascunse, așa zice legenda. Despre marțolea. Nu știu. Nu știu de asta. Nici eu nu știu. Nu prea știu despre marțolea. Marțolea este un personaj popular negativ. Are coarne, Da, probabil de aici și marțea. El influențează marțea. Azi e marți. Vi se pare că vă mai are rău? Vă dau și creveți, vă dau bogăție. Avem și hăinuțe noi pe noi. Nu știu despre ce vorbim. Marța trebuie să ne margă bine, ca și lunea, ca și miercurea și ca și toată ziua trebuie să ne margă bine. Eu zic că dacă suntem împreună, n-are cum să ne meargă rău. N-ar avea de ce să ne meargă rău. Mai dăm și bani 200 de lei în fiecare oră. Suntem și pe Facebook. Și pe Facebook am văzut că aveam deja multe mesaje, ceea ce înseamnă că... Prietenii mei nu mi-au mai scris. Nu știu ce să zic acum, parcă marțea asta începe să-și facă efectul Liza. Da, parcă da. Prietenii mei din urmă nu mi-au mai scris. Și în acest moment îți citesc doar 2-3 comentarii din cele pe care le găsim pe Facebook, pentru că mie îmi place tare mult că suntem în legătură cu toți cei care sunt alături de noi în fiecare dimineață. Bună dimineața, Ștefan! Bună dimineața, Iuliana! Dragilor dragi, ne spune cineva, sunt recunoscătoare pentru că există un scriitor în viața mea. Ce frumos! Trebuie să ne dea detalii, le așteptăm în continuare aici pe Facebook. Dorina, bunica, bună dimineața din Mangalia. Uite, bună dimineața! Iuliana, în sentimentul tău spune că nu a dormit nici ea. Ceva se întâmplă cu planetele. A zis, mă, Dorina. Ceva se întâmplă cu planetele. Mulțumim din tot sufletul că sunteți alături de noi pe Facebook, pe Instagram. Cu cap în zor ne găsiți acolo, apreciem fiecare comentariu, fiecare like și fiecare share. Are coajă, are miez, e bună când se usucă pentru cozona copisesc și se cheamă... Nucă. Nicoleta Nucă, bună dimineața, e cu noi la Coffee Break, cea mai autentică rubrică de început dimineața din România. Good morning, Nicoleta, how you doing? Ce faci? Bună dimineața, foarte bine, abia m-am trezit, bineînțeles. Unde e cafeaua, Soro?
E încă prea devreme pentru cafea, încă n-am reușit să-mi dau seama ce se întâmplă. E marț, zicem nici noi că cafeaua, e marț. Nici cafeaua nu s-a trezit atât de devreme. Am înțeles. E marț, știi? E 10 noiembrie, ești în direct pe TVR1 la Cuca Puzori. Liza Sabon, Gabriel Perestan. Văd aici pe ecran scris așa. Ceva, parcă fi pe acolo. Parcă e pe acolo. Deci, la ce oră te trezești tu de obicei? Păi mai pune la asta, la ora 7 încă vreo 2 ore măcar, în plus. Deci la 9. Adică, da, pe la 9 jumate de obicei, să zic 10 în zilele bune când sunt mai relaxată, dar cam acolo, dar la 7 nu. Da, ești un om normal la cap. Exact. Așa timp să cred. Da. Zi. Voiam să-ți spun că eu sunt curios și ce rutină ai de dimineață. La ora 9 e trezirea. Dar ce urmează? Cafea nu bem? Ce facem? Ne trezim? Da, beau cafea, dar doar așa? Că azi, ți-am zis, azi nici cafeaua încă nu s-a trezit atât de vreme e. Îmi iau micul dejun, peste care niciodată nu sar. Da. Este lege pentru mine, adică micul dejun să fie de la bun, să-l savurez eu din tot sufletul. Cafeaua. Și abia după aia trec la rutina asta, aia care durează mult, cu machiaj, cu aranjat păr, cu toate nebunile. Mm-hmm. Două, trei lucruri din micul tău dejun. Hai să vedem, omletă, ce avem? Da, uite, chiar ieri am mâncat o omletă din albușuri cu legume. Da, eu merg și pe ideea de gătit sănătos, cât mai pro-fitness, hai să zicem așa. Sau mai fac budincă de chia uneori, sau și nu ți-a mult? Nu ți-a mult să faci budincuța asta? Păi eu fac de obicei seara, înainte să mă culc și o las la frigider și dimineața este perfectă. Nu mă bună de mâncat! Sport dimineața? Nu. No. Seara, de obicei seara. Aha. Seara. Dar nu mai dorm seara de la sport, așa era un mit. Poftim? Îți dai energie dacă faci sport seara și nu mai dormi, asta știam eu. Depinde și la ce oră. Eu fac de obicei undeva în a doua jumătate a zilei, pe la 5-6, uh-huh. Și până mă culc, apucă să mă ajungă din urmă și eu oboseala. Și faci sală, yoga, alergi? Fac sală, antrenamente destul de intense, de cardio-functional, chiar și cu greutăți, și cu greutăți mari pe lângă asta, adică destul de complete. Mm-hmm. Eu te știu de pe Instagram, te urmăresc când mergi la sală și știu că ai, nu știu cum se numesc ăștia, de pe spate. Omoplați. Nu. Omoplați. Triceps. Triceps. De pe spate, Nicoleta. Nu. Cum se numesc? Spatele, spune așa. Spate. A, dorsalul. Dorsal. Băi, frate, deci când se pozează Nicoleta așa și se vă mușchea de pe spate, mamă, deci ești sexy rău de tot. Mulțumesc. Da? Ce pregătim cu muzica, Nicoleta? Pentru că simțim lipsa, să știi. Da, păi urmează o piesă nouă la care aștept să filmez cât de curând și clipul, pentru că în situația în care suntem, totul este incert. Ca zile, date și așa mai departe. Însă știu că se urmează să se filmeze foarte curând o piesă pe care am scris împreună cu Ada. Da, alături de Ada, și este o piesă superbă. Uh-huh. Cum se numește? Să o auziți. Se numește Ultima Oară, dar atât e tot ce pot să vă zic momentan. Ultima oară când îi mai spui te iubesc, ultima oară când... Ultima oară o să vedeți voi. Da. Ultima oară. Ultima oară când vorbesc cu voi, ia zi. De-aia zic, o să vedeți voi. Oricum, o piesă de care sunt foarte, foarte mulțumită, îmi place foarte mult și abia aștept să o auziți, să o audă toată lumea. Cine? Și noi suntem curioși și mai aveam eu o Tizu! Curiozitate. Stai, cine a venit acolo? Ia uite-l. Vai, ce superbitate. Nu-i vedem fața. Stai că nu-i vedem fața. Ia. Cum îl cheamă? Este Rania. Rania, cum o cheamă? Rania, e superbă. Prințesă, este o prințesă și am zis să-i pun nume demn de o prințesă. Foarte frumos. Și aveam o curiozitate. Știu eu ceva despre tine.
cum că ai venit cu mama ta cam tot timpul și sunt curios care e relația din prezent dintre tine și mama ta. Mai vine cu tine la filmări, la concerte? Nu mai vine pentru că nu mai este în România acum, este peste hotare de deja de peste 3 ani. Și relația noastră în continuare este una foarte, foarte bună, bineînțeles. Nu s-a schimbat absolut nimic în relația noastră. Mereu am fost foarte apropiate, că de asta și eram mereu împreună, pentru că suntem foarte apropiate. Acum însă vine la filmări cu mine când am nevoie iubitul meu. Deci locul este oricum luat. S-a găsit om pentru asta. Da. Super. Mulțumim, Nicoleta, te pupăm tare. Mulțumim că ți-ai băut cafeaua cu noi, între ghilimele. Să ai o zi minunată și, nu știu, cafea cu zahăr, cu lapte, cu ce vrei tu, să ai o zi grozavă. Mulțumesc mult, la fel și vouă. Pupăm. Ciao. Aoleo, de-ați știi ce se întâmplă în platou? Este o mică șopârlă așa care s-a strecurat așa. E aici, e cu am noi. Am prins-o. Ce se întâmplă? E momentul ăla de care mi-e frică mie, nu? Da. Este momentul în care cred că face mișcare Bianca, nu? Exact, am venit să ne căutăm liniștea interioară, cum spunea. Yoga. De la Gemini. Dimineața. Wow, serios? Și tot în următoarea oră avem vouchere de oferit în valoare de 200 de lei pentru cumpărături și mai avem și bună dispoziție. Angi ne pregătește cafeaua, noi rămânem tot aici pe TVR 1. Vine și Alin Pascal? Vine și Alin Pascal. Stați cu noi.